Bugi, buiaca, Guță și Madelina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Bugi, buiaca, Guță și Madelina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Există un motiv când bărbații greșesc, când la femeile lor nu mai găsesc ce își doresc, sau din prea multă iubire o dă un plictiseală și din gelozie pur și simplu în prosteală. Există un motiv când bărbații greșesc, când la femeile lor nu mai găsesc ce își doresc, sau din prea multă iubire o dă e plictiseală și din gelozie pur și simplu în prosteală. Bugi, buiaca, Guță și Madelina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Bugi, buiaca, Guță și Madelina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Hai bugi, buiaca, Vă spune Guță ceva. și am un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Hai bugi, buiaca, Vă spune Guță ceva. și am un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Femeia care iartă e numărul 1, asta este moda secolului 21, așa sunt bărbații.